Revenim! Salut! Și bine v-am găsit la un nou episod din Fapte în trafic. Mergem să dăm o tură până în Znagov, așa am înțeles. Suntem cu Andrei. Ia, intrăm în tunel. Ia auziți aici. Oh, ce bine s-auzea. Și încă s-aude, adică. Vrem să evităm Victoriei și din acest motiv o luăm pe, cred că ăsta e Barbu Văcărescu sau ceva. Nu mă întrebați de ce vrem să evităm Victoriei. Oh, oh! De ce nu zici, mă? Nu mai știam cum să fac semn. Frânare de urgență. Am văzut că nu pot să iau mâna de închidonță. Târziu, asta vorbeam. Ne-am lăsat cu picioarele pe frână. Am văzut stâlpul, la final am văzut semaforul. Da, exact. Mergem, da? Auziți-mă, ce că merge. S-a votat. Suntem și noi copii băgăcioși. Să rămână! Să rămână. Mânză. Bă, dar am luat-o și noi fix. Oh, pe unde e cel mai aglomerat. Corect. Doar pe Unirii, pe Victoriei. Încerc să captez și sunetul pe care îl are motocicleta lui, are o evacuare MIV și se aude super. Dar e greu. E greu pentru că am microfonul ăsta de intercom care mă captează mai mult pe mine. Salut! Băieți cu crossuri. Verde! Ce nebun! Nu pot să cred, ia uite-l pe ăla cât de șmecher. Mor! Ce nebun!
Bă, mai e ceva de zis? Eu asta e tot ce pot să întreb. Adică ies și eu să fac un vlog normal. Normal, gen... Salut, bine v-am găsit! Astăzi mergem și noi liniștit, la la la. Discursul. Și se întâmplă treaba asta. Cum să nu te bucuri, cum să nu... Ia uite-l pe băiatul ăla, cât de talent. Cât de talent. Atât pot să zic. Uite-l cât merge, băi, ce talent. S-a plecat, mă, și al nostru. Aoleu! Unde mergem? Unde mergem? La Balamuc. M-a lămurit, mă. Nu, ca noi ne și înțelegem, asta e avantajul nostru. Băi! Hai să facem dreapta, că ajungem la Ploiești. Nu mai avem decât 24 de kilometri, adică... 3, 2, 1. Go! 3, 2, 1 și... Aude ce m-am încordat. Round 2. Fight. Haide, mă! Da, mă, da, mă. Bam! Oh. Să facem niște poze. Nu e bine? No!
Aiurea, că eu greu mai ies de aici. A? Ce panoramă sunt! Hai de capul meu! Vezi că îmi pui mâna pe frână. Invers. Cum invers? Așa? Păi nu ai să o întorc, mă! Nu, mă, în partea. Stai. Stai așa, stai să mă dau jos după ea. Bă, băga. Stai așa, bă! Stai. Prește motor. Prește motor. Prește motorul! Au! Da, oprește motor. Da. Hai că ține frâna. Dacă e. Hai să o întoarcem aici, mă. Intrăm aici, a zis. Bă, vezi să nu scap o parte. Nu, ține de codiță, că ține o față. Oprește motor. Bă! Ține. M-am călcat pe mine! Ține frâna. Lasă-o mai pe partea. Lasă-o mai pe partea mea, că acum gata, poți să o țin, gata. Poți să-i dai drum. Ia uite sărăcia pământului. Gata, las că acum o urc eu. Ia uite. Ce-am obosit. Știu eu o schemă, mă, ți-arăt eu o schemă. Ia uite ce-am obosit. Să fie de capul ei. Sometimes may be good, sometimes may be shit.